Salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Poate vă întrebați de ce vorbesc așa încet, pentru că, cum să vă zic, n-am voie să vorbesc foarte tare, căci sunt un pic răgușit. Vreau să vă arăt că am pușat foarte mult, am deblocat și quest-urile ca să pot și eu deschide câteva boxuri. Am jucat o groază, foarte mult am jucat, până la 45, vă zic eu. Este un lucru foarte mult. Poate vă întrebați de ce am luat de aici 20 gemuri, pentru că aveam 10 gemuri și am dat până aici 30 ca să-mi deblocheze mega box. Înainte să încep să deschid toate boxurile, uitați-vă, v-am canalul meu Ivan Ro și nu uitați să lăsați un like, un share și un subscribe. Cu toate zise, hai să începem. Hai să vedem ce șansă avem la legendară. 1, 0.11. Vom vedea. Deci, ăsta este contul meu secundar. Nu faceți griji, este doar contul meu secundar. Pe contul mare poate o să jucăm mâine. Nu știu fix, o să văd. Cu cele zise, hai să începem. Hai să vedem. Nimic de aici. Hai cu 6, hai cu 6. Bine, mă, 6. Eu cred că e roza. El prima. Și contul meu mic și na. Nimic. Voi vedea. Jackie! Cum? Cu 92 de bănuți. What? Nu e treaba mie. Hai să continuăm. Te rog cu 6 de să-mi dea acolo. 6 blană, 6. Te rog, 6. Și bine, mă, bine, mă. Eu cred că e roza. Ba, e roza. E Bia! Mamă! Pica Bia! Bine, mă! Forță cu brawlerii! Și Carl! Mamă mia! Ce bine! Avem destul de mulți brawleri, nu zic, nu? Și roza, bă! Deci nu știu. Bă, ce frumos pică brawlerii! Mamă mia! Uite, poate ăsta le ținem, văd. Să văd pe cine o să pun. Bă, ce frumos mi-a picat brawlerii. Nimic. Hai, te rog, 6, 6. Aici nu da 6. Nu contează, mai avem de deschis. Haide, încă un brawler. Hai, măcar m-aș să plângă o mitică sau încă o super rară să măcar să plângă. Te rog. Hai că din astea în box mi-a picat câțiva brawleri. Nu zic, nu? Haide! Hai, te rog! Aici? Nu, mă. Hai, de aici 6, te rog! Aoleu! Hai! Aoleu! Legend... Ia să vedem. Ia să vedem ce... Când mi-a mai crescut șansa legendară, mi-a mai scăzut? Se va repede. Mi-a scăzut un pic. Opa. Aici. 2. Haide. Hai, din asta 6. Te rog, 6. Bine, mă, 6. Bine, mă. Bine. Hai să vedem ce pic. Hai, te rog. Știi că e super rară. Piper! Bine, mă. 2 epice mi-au picat de aici. Forță. Și eu să țin cele 30 de gemuri. Hai să le dau și pe astea. Sau mai bine? Nu, le dau. Știu că nu mi-ar mai pică, de ar fi fost chiar culmea să-mi pice ceva de aici din Brawlbox.
Hai, 6 brawler noi, oameni buni. Deci mai lipsește Penny, Rico. Restul de la trofeul nu mai contează. Penny, Rico, Frank, Pam, Bibi, Nani, Mortis, miticele și legendarele. Bine, mă! Chiar îmi place că mi-a picat, că am deja multe cei brawleri. Hai să dăm aurele la fiecare. Mamă! Forță cu upgrade-ul. Așa. Să duc bănuții. Nu contează, măcar evoluăm puțin. Bine cu brawlerii mei. Pe Jackie deja power 5. B power 4. Mamă, ce frumos am băgat. Ui, și băgat că nu trebuie numai ca pe Piper să fac de level 2. Ce mult. Da. Не знаю. Aici. Punem toate pe toate. Hai, încă 5 și facem de level 5. Stai că mai avem și la trofii round. Nu am multe, dar uite, măcar astea le pun pe ce pe prima. E culmea să în afară de Jackie, ia să văd dacă mă pleacă un pic. Am luat-o și pe Jessie, pardon. Hai. Așa, rog. Nu, mă. Hai de aici. Over. Cam atât cu opening-ul, văd că am 13 brawleri. Chiar minunat. Dacă se aud câteva vociuri pe fundal, la fel sunt la vecinul meu, la prietenul meu. Postez aici. Filmez, pardon. Mi-a picat multicei, nu zic nu. Mi-ar fi plăcut să-mi pice Frank. Acum, hai să vedem.